tehnică de lucru, ca să zic așa. O să încercăm să vedem la ce oră să luăm o pauză, să poate mai la ștere, dacă vreți să aici. Ca să nu-i ținem 3 zile la rând, trebuie să deschiși aproape peste tot. Să încercăm să-i audiem de astăzi pentru toate pozițiile în care... Cum am făcut la ultimele. Pentru că altfel înseamnă să stea în București 3 zile și să vină practic să cam spună în fiecare zi. Și să noi să facem aceleași formalități umplându-ne timpul. Adică audiați ce înseamnă și localitățile de mâine și localitățile de mâine? Nu. Cei care vin astăzi. Audiați Și care se localitățile și pe toate localități. Întrebăm și o singură dată pentru toate localitățile de astăzi. În zilele următoare trebuie să fie ceva mai puțin. Da. Cum am mai făcut? Bine. Orice firmare, priorități. Dacă memoria noastră să nu cedeze. Bine, invitați pe cei de la Trinitas.